următoare vlog. Am aici un băț de la 2,10 m pentru spinning, dar eu folosesc la plută. O monetă pentru feeder și o să pun ăsta pe inele, firul pe inele și revin. Am pus firul pe inele, ca să văd că nu știu unde e. Nu e pe aici, firul. E fir, nu cred că se vede. Nu se vede. Ba, cred că se vede puțin. Revin când fac o buclă, adică bucla e pe aici, pe undeva. Uite aici bucla. Da. Acum revin când fac un nod. Acum o să bag pluta un pic, că am o țică. Da, e mică pluta. Revin când nu pun nodul. Aici nu știu dacă se vede. Nu știu dacă focalizează. Cam așa e. Pluta aici. Am pus și căligă cu pluta. Revin când e gata bățul. Bățul e gata a doua de pe care l-a pescat cu el.